Bună ziua, sunt Dr. V. Astăzi vom vorbi despre alergia la purici. Vom trata ambele specii, și cățelușii și pisicuțele, pentru că această afecțiune îi afectează în mod egal și pe căței și pe pisicuțe și simptomele sunt asemănătoare. Ce înseamnă alergia la purici? De ce animăluțele noastre fac această alergie? Puricele este un parazit extern care stă temporar pe corpul animalului, deci nu depune ouă și puricii nu se dezvoltă pe animal, ci doar se hrănesc. Ce trebuie să înțelegem din acest lucru este că doar adultul stă pe animalul nostru de companie și se hrănește și celelalte forme evolutive se dezvoltă în mediu. Lucrul acesta ne poate explica faptul de ce există paraziți externi și în casă în momentul în care animalul nostru este parazitat. Practic, în casă nu există adulți de purici, puricii stau pe animal și se hrănesc, ci există nimfe care sunt aproape identice cu adultul, numai că prezintă o pereche de picioare în plus. Bineînțeles că nu ne putem da seama cu ochiul liber dacă este o nimfă sau un adult și atunci putem să confundăm foarte ușor cele două forme evolutive. Practic, animalul nostru este alergic la saliva puricelui, da? Și cum se manifestă această alergie? În general, leziunile apar în zona de deasupra codiței animalului, și la pisică și la cățel au aceeași localizare și ceea ce putem să observăm, primul simptom pe care îl are animăluțul este un scărpinat care se manifestă pe tot corpul. În momentul în care avem alergii de alte naturi, putem să localizăm anumite zone în care se manifestă aceste alergii. La alergia la purice, la saliva de purice, zona predilectă unde apar leziunile este deasupra cozii, dar animalul prezintă mâncărime, acest scărpinat pe toată suprafața corpului. Ce se întâmplă? Deasupra cozii apare acest scărpinat, această mâncărime pe care o manifestă cățelușul sau pisicuța, se scărpină foarte rău cu dințișorii și poate ajunge ușor în zona respectivă cu dințișorii și își creează niște răni. Peste aceste răni, și aici putem să avem o stafilococie, o streptococie, iarăși ciupercile vin și complică această rană. Și atunci nu vom mai avea doar o alergie simplă la purici, ci vom avea un proces complicat, bacterian sau micotic sau chiar malasezia, care este tot așa un microorganism care se dezvoltă pe piele în momentul în care avem un dezechilibru. Prin acest lucru este, să spunem, periculoasă alergia la purici, pentru că creează leziuni pe care și le face animalul, deci nu apar singure, ci animalul are o mâncărime accentuată și atunci se scarpină, nu știe să se oprească, pentru că el, dacă îl mănâncă, se scarpină, nu știe că își va face singur răni și se vor întâmpla niște complicații care pot să ducă câteodată și la căderea părului pe o suprafață foarte mare din corp și la infecții generalizate, infecții care se tratează foarte greu. Un lucru foarte des întâlnit la animalele care au această alergie la saliva de purice este că cu timpul nu mai este nevoie neapărat ca puricele respectiv să îi muște, ci doar să se afle pe animăluț și acesta să dezvolte o reacție alergică, să înceapă să se scarpine foarte tare. Pentru că sunt foarte mulți căței care nu sunt suprainfestați, au un singur purice sau doi și manifestă această alergie. Poate stăpânul nici nu observă că există purice pe animalul lui și este foarte posibil să nici nu mai există, să se fi dat jos între timp, dar animalul să prezinte aceste manifestări de alergie la purici. Puricii sunt de mai multe feluri, fiecare specie are specia lui de paraziți. Foarte puțin se întâmplă să fie parazitism încrucișat. Omul are un anumit tip de purice, câinele are un anumit tip de purice, pisica are un anumit tip de purice și așa mai departe. Vorbind despre câine și pisică, există posibilitatea să se infesteze o pisică cu purici de câine, dar este mai puțin probabil, sau un câine cu purici de pisică. Acești purici nu stau un timp îndelungat pe animalul gazdă, ci este posibil să se hrănească sau nu.
dar le pot determina aceste reacții alergice care se manifestă destul de serios. La animalele cu părul lung, fie vorba despre pisică sau de câine, este mai greu să ne dăm seama dacă într-adevăr au contactat acești purici, mai ales la animalele care nu ies afară, la pisicuțe. Foarte mulți proprietari spun, dar pisica mea nu iese afară, cum ar putea să ia purici? Puricii nu știu că câinele este câine, pisica este pisică, omul este om. Și atunci, dacă avem în jurul blocului diversi paraziți, să spunem, da? De la animalele care se plimbă în jurul blocului, noi putem să aducem foarte ușor în casă purici, pe picioare, pur și simplu. Noi nu-i simțim, nu ne mușcă pe noi pentru că sunt purici de pisică sau de câine, dar le putem da animalelor noastre de companie acești purici. Pare incredibil că noi putem să-i infestăm, dar din păcate ăsta este adevărul. Bun. În momentul în care nu suntem siguri dacă există acești paraziți pe animăluțul nostru sau, după cum am spus, sunt animale cu păr mai lung la care nu ne putem da seama exact dacă este, sunt foarte greu de examinat vizual, putem să facem o chestie care e foarte simplu de făcut. Cu un șervețel îl umezim în apă și pur și simplu dăm în răspăr în zona de deasupra codiței sau pe burtică cu acest șervețel umed. Și dacă avem urme de purici, acest șervețel se va colora cu puncte negre. De fapt, aceste puncte negre nu sunt ouă de purici, cum se crede în mod normal, ci sunt fecalele acestor purici. Puricii, am spus, se hrănesc pe animalul nostru de companie și automat lasă și urme în urma acestei hrăniri. Este vorba despre sânge. Puricele se hrănește exclusiv cu sânge, deci puricele adult se hrănește exclusiv cu sânge și atunci fecalele sunt formate 100% din sânge. De ce spun puricele adult? Pentru că putem avea, după cum am spus, formele de nimfă și formele larvare ale puricelui care se dezvoltă în interiorul casei, se pot dezvolta în interiorul casei. Acestea se hrănesc cu celule descoamate, deci cu celule care cad, celule moarte de pe corpul nostru sau al animalelor noastre de companie, nu au nevoie de sânge. În momentul în care ajung în stadiul de nimfă, se hrănesc și devin adult. Se hrănesc cu sânge și devin adult și adultul se hrănește cu sânge. Adultul, după ce s-a hrănit, după ce și-a făcut plinul, se dă jos și depune aceste ouă. Nu le depune pe animal, ci le depune în mediu. Și unde le depun cel mai ușor sunt în zonele în care este călduț, curat, în zonele în care sunt ascunse, în lemn, depun foarte frecvent ouăle. De ce trebuie să știm aceste lucruri despre ciclul evolutiv al puricelui? Este pentru că trebuie să deparazităm și casa și mediul în care trăiește animalul nostru de companie împreună cu acesta. Da? Aici, la deparazitarea externă, pentru că așa scăpăm de acești purici, prin deparazitare externă, avem acum, din fericire, foarte multe variante. Și aici putem să amintim zgărzile antiparaziți care protejează și de căpușe, protejează și de purici și de muștele de nisip care au început, din păcate, să fie destul de frecvente la noi și transmit anumite boli de țânțari, iarăși putem să protejăm cu ajutorul acestor zgărduțe. Bineînțeles că mă refer la zgărzile care au efect îndelungat, nu la zgărzile care sunt foarte mirositoare, care nu sunt atât de eficiente împotriva acestor paraziți. Există zgărzi care sunt eficiente minim 4 luni, cam 6 luni, 6-8 luni și care își fac treaba foarte bine. Ce trebuie să știm despre aceste zgărzi? Bineînțeles că toate produsele au și avantaje și dezavantaje. Avantajele sunt că sunt foarte eficiente și nu lasă să se urce niciun animal parazit pe animăluțul nostru de companie. Dezavantajele sunt că încep să-și facă efectul cam după 14 zile după ce sunt puse la gâtul animalului. Și faptul că sunt mai eficiente la rasele de câini și pisici cu părul mai scurt și cu părul foarte lucios, cu părul mai aspru. La un câine care prezintă păr abundent, cum sunt
în general, animăluțele noastre de casă, este mai puțin eficientă și poate să existe, bineînțeles, dacă animalul este ținut cu părul lung. Dacă este animalul tuns și cu părul scurt, bineînțeles că vor fi eficiente, este ca și cum ar fi un animal natural cu păr scurt. Pot să existe cazuri în care această zgardă de foarte bună calitate să fie aplicată animalului nostru și să vedem că nu își face efectul 100%. Asta este cauza, pentru că zgărzile au ca mecanism de acțiune. Este în felul următor mecanismul de acțiune. Substanța care este impregnată în zgardă își face drum pe blana animalului, nu intră în organismul animalului, este doar un efect extern asupra animalului și atunci trebuie să ușor să se împrăștie pe suprafața corporală a câinelui sau pisicii. Acesta este un avantaj pentru că practic nu intră nimic în sângele animalului nostru, este doar eficientă asupra paraziților externi. O altă variantă de parazitare externă este picătura, să spunem așa se spune generic. Da? În acest grup de parazitare externă intră foarte multe tipuri de picături, foarte multe tipuri de firme care produc aceste picături și foarte multe substanțe care pot fi administrate sub formă de picătură sau, cum se zice mai modern, spot on. Spot on înseamnă picătură pe, da? La locul de absorbție. Ce trebuie să știm despre aceste picături este că, în general, ele nu protejează animalul mai mult de o lună, 28 de zile, 30 de zile, deci trebuie repetată la acest interval de timp. Ce trebuie să mai știm iarăși este că unele dintre ele conțin niște substanțe care pot da alergii animalului, care la locul aplicării pot să dea niște iritații, pentru că totuși este o substanță care omoară ceva. Da? Nu omoară animalul nostru, omoară insectele, dar totuși are un potențial alergen. Ca să evităm aceste alergii pe care pot să le dezvolte cățelușii noștri care poate deja, sau pisicuțele care deja sunt alergici la saliva de purici, ce putem face este să administrăm aceste pipete sau aceste picături în mai multe puncte pe linia spatelui animalului, direct pe piele, dând părul la o parte și ajungând direct la piele. Nu punem niciodată toată cantitatea de substanță într-un singur loc, pentru că, gândiți-vă, este cantitatea care este necesară pentru tot corpul, fie el de 5 kg sau 40 de kg, noi o punem într-un singur loc. Este foarte probabil ca acest animal să dezvolte o reacție alergică, pentru că este foarte multă substanță absorbită dintr-o dată într-un singur loc. Nu este vorba că produsul respectiv nu este bun sau că nu-și face treaba sau că nu-și face efectul sau așa, ci este doză foarte mare administrată într-un singur loc. Și atunci, repet, punem în mai multe puncte pe linia spatelui, ca animalul să nu se poată linge, direct pe piele, dând părul la o parte. Dar obligatoriu să fie minim 4 puncte de administrare. Dacă avem un câine de talie mare, automat și cantitatea de produs este mai mare și atunci trebuie să punem cantitatea în mai multe puncte. O altă variantă de deparazitare externă care a apărut și la noi în ultimul timp este pastila de deparazitare externă. În general, sunt pastile care sunt exclusiv pentru deparazitare externă, dar există și pastile care pot fi administrate și pentru o parte dintre paraziții interni. Această pastilă este o pastilă care, în general, are mecanism de acțiune pe parcursul unei luni sau pe parcursul a 3 luni. Sunt mai multe variante de parazitare externă sub formă de pastilă. Și ce trebuie să știm este că această substanță se eliberează treptat. Este un medicament cu efect retard, așa se numește acest tip de eliberare. Ca să țină 3 luni, automat trebuie să se magazineze undeva în organismul animalului. Și există o parte dintre animăluțe care nu tolerează acest fel de parazitare externă. Bineînțeles că putem să
avem alergii sau intoleranțe la orice produs, oricât de calitativ ar fi el, pentru că biologia nu este o știință exactă, fiecare organism este diferit și atunci putem să avem orice reacție poate apărea. Nu este vorba că nu e produsul bun sau nu e administrat cum trebuie sau nu este în termenul de valabilitate, toate condițiile pot fi îndeplinite și totuși organismul să aibă o reacție de intoleranță. Pentru că este un organism viu și nu putem să știm întotdeauna ce reacții vom avea. Aceste pastile cu eliberare prelungită este bine să nu fie divizate când sunt administrate. Și aici mă refer la două feluri de divizare. Luăm pastila, să zicem, pentru un câine de 10 kg, avem acasă un câine de 10 kg și o rupem. Ideal ar fi să o mănânce așa cum e, să o mestece el, nu să o rupem în bucățele și să o administrăm ulterior. Încă o treabă care am văzut că se întâmplă destul de frecvent și nu este în regulă, dacă avem un câine, să zicem, de 5 kg și un câine de 25 de kg acasă, să luăm o pastilă de 30 de kg și să o împărțim. Nu se pot împărți. Aceste pastile de deparazitare externă, repet, nu cele de deparazitare internă, ci cele de deparazitare externă, nu se pot diviza. Fiecare animal trebuie să primească o pastilă care să-i se potrivească greutății lui corporale. Atât pentru astăzi, sunt Dr. V, ne revedem data viitoare.